Acum a venit artileria grea. Cum să facem să... Și are și ceva sos aici în partea asta. Da. Deci astea teoretic sunt prăjite și acestea sunt cele făcute la abur. Steamed. La abur, așa. Adică sunt ăsta. Aici frumos ne punem un pic de sos de soia. În acest bol. Mai bună a fost supa asta, nu? Per total. Da. Per total se merită. Acum să vedeți, voi, japonezii în acțiune, japonezii chinezi. Nu avem nicio... Experiență. Da, nu avem experiență. Și când ne dau nouă să facem delivery, știi? Ne-am mai chinuit pe undeva, așa? Nu toate. Da, ne-am mai chinuit. Da. Și ne mai chinuim, de care vrei. Oh, hai să-mi pun și eu soy sauce. Da, puneți. Începem cu una steam. Acestea făcute la abur sunt cu crevete, shrimp. Am mai mâncat mult de astea. Așa. Să vedem. E că eu mi-au un nudes. Doamne, bune sunt! Wow! Deci astea au 10 din 10. Wow! Și soiul de sosa este de soia. Sosul de soia. Sosul de soia este super bun, super calitate. E un pic așa grosuț, nu... Și asta e super interesant. Ai încercat cu de asta? Și? Bun. E bun? Wow, îți lasă un gust așa bun la final. Asta cred că sunt de porc, carne. Deci, astea steam sunt mai bune. Wow. Așa e? Bune, am două. Super. O să le combin așa. Da. No offense, dar sunt cele mai tari chestii inventate, bro. Wow. Dumplingsurile, da. Ne așteptăm să ajungem în Asia. Wow, numai de astea mănânc. Asta, de astea nu sunt mă satur ca de gyros. Da? Amândoi așa deodată. Și eu deodată sosul. Ultima două e. Nu, nici nu. Nu, că eu am mâncat 3 din alea. Nu, păi, nu vreau, serios. Mănâncă, știi tu că n-ai cu cine până. Wow, bune. Zece din 10. 10 din 10. Și supa 10 din 10. Suntem foarte bune.